Bună, suflete frumoase! Ne revedem și continuăm cu următoarea rană. Tema de astăzi, rana de umilire. Înainte să trec la această rană, aș vrea să vă arăt cum arată fizicul, pentru că am vorbit despre respingere și abandon, cum arată fizicul la rana de respingere. O să vă arăt și la rana de umilință de astăzi, da? Deci avem aici rana de respingere, prima rană. Deci se poate observa că este un corp mic, minion, subțire, da? Următoarea rană despre care am discutat este rana de abandon. Dacă cunoașteți pe cineva sau vă știți așa. Și la rana de astăzi, pentru că vă ajută și imaginile, din cauza asta m-am gândit să vi le arăt. Îmi pare rău că nu vi le-am arătat de prima oară, dar știi cum e, niciodată nu e prea târziu. Numai un moment. Rana de astăzi, rana de umilire. Vedeți cum se schimbă totul, datele problemei. Nu? Este o mare diferență de la o rană la alta. Și ca să trecem mai repede prin asta, am să vă citesc așa un piculeț despre umilire, pentru că timpul este foarte scurt și nu îmi dă timp de gândire. Persoanele care au această rană își asumă foarte multe responsabilități. Da? Își iau prea multe. În general, sunt persoane care se abuzează de ele. Ele se consideră devotate, nu se simt cu adevărat recunoscute. Ei nu vor, simt nevoia să nu ocupe spațiu în viața altora. Nu știu să ceară ajutor, nu știu să-și ceară drepturile. Se simt jigniți. Le este rușine. Sunt hipersensibili. Fac orice pentru a nu-i răni pe ceilalți. Imediat ce cineva, mai ales cei pe care îi iubesc, se simt nefericit, cred că ei sunt responsabili. Nu înțelege ca fiind atât de mult legat de ceea ce simt ceilalți, nu își mai ascultă propriile sale nevoi. Își ascultă cel mai puțin nevoile. Și aici, ia să vedem ce să mai zic de aici. De ce ar putea să suferă, de exemplu, da? Avem durerea de spate și senzațiile de greutate pe umeri. Acestea sunt foarte frecvente deoarece ia multe răspunderi, cum spuneam, asupra lui. Durerea de spate se datorează mai ales sentimentului că îi lipsește libertatea. Partea de jos a spatelui, da, zona lombară, este afectată când se leagă de lucrurile materiale, iar partea superioară este legată de planul afectiv. Poate suferi și probleme respiratorii atunci când se lasă sufocat de problemele celorlalți. Au probleme la picioare, precum varice, întorse și fracturi, acestea mai frecvente, din cauza temerilor sale de a nu mai fi capabil să se miște. Ajunge să-și atragă probleme fizice care îi împiedică să se miște. Se întâmplă des să sufere de ficat, deci acumulează foarte multă furie, deoarece este genul care se amărăște
mult pentru ceilalți. Pot avea dureri de gât, anghină și laringite, sunt alte probleme. Se rețin, nu prea spun mult din ce ar vrea să spună și mai ales ceea ce ar vrea să ceară. Cu cât este mai dificil să-și conștientizeze propriile nevoi și să-și exprime cererile, cu atât are mai multe șanse de a avea probleme cu glanda tiroidă. Ce mai avem? Avem urticarie, mâncărimi ale pielii, hipoglicemie și diabet, probleme cardiace, intervenții chirurgicale. Mă uit și la timp, ca să nu depășim. Așa, deci, niște caracteristici, activarea rănii este între 1 an și 3 ani, în relația cu părintele care se ocupă de dezvoltarea lui fizică, de obicei mama sau frăbunică. Se simte foarte controlat de acest părinte, da? Deci în momentul ăla se activează